spunem șefa. Da, șefa. Să fac o cerere? O cerere perversă. Cât de perversă? Stai că ți arăt eu. Ce se aude? Ce să se audă? Ușa! Aoleu! S-a întors mai devreme. Mamă, ne prinde, ce ne facem? Iubi, am ajuns! Prefăte că e somnambulă. Cum adică? Închide ochii și nu mai deschide până pleci. Umbli în casă așa, aiurea, fix cum fac somnambulii. Păi eu nu știu cum fac somnambulii. Gen, te prind cu mâinile așa și asculți la ce spun eu. Gen, te mai direcționez. Bine, Doamne ajută că dacă mă află bărbatul meu, mă încurcăm. Iubi, ce se întâmplă aici? Ce înseamnă asta? Nu știu nici eu, Iobi. M-am trezit cu ea peste mine. Nu vorbește, se plimbă pe aici, face chestia aiurea. Cum te-ai trezit cu ea peste tine? Ai intrat pe ușă? A intrat pe balcon. Dintr-o dată am văzut-o că intră în casă și m-am pus aici în pat să nu cumva să-mi facă ceva. Iubi, eu cred că este somnambulă. Aoleu, și ce ne facem? Că știu că pe ăștia n-ai voie să-i trezești. Da, nu ai voie. Nu știu, așteptăm să plece când se decide ea. Mă, Iubi, dar să ține bine vecina pentru vârsta ei. Se ține bine ce-i drept. Auzi? Eu cred că are silicoane, că prea arată așa într-un mare fel. Sigur, adică gen să vede că are. De unde are asta, ba, să-și pună silicoane? Aoleu, vine spre mine, ce fac? Nu te mișca, ca și cum ea nu există. Lasă-o să facă ce vrea ea. Ce face? Mă verifică să vadă dacă am acid în buze? Nu te mișca. Nu mă mișc. Aoleu, dacă se trezește dintr-o dată. Iubi, vorbește mai încet. Iubi, mă pipăie. Iubi, rezistă. E o imagine chiar drăguță. Ai vrea tu, potolește-te. Măcar de era mai tânără. Vecina, mă auzi? Nu te aude, mă, că e somnambulă. Ei n-aud. Iubi, unde mă duce? Cred că te scoate afară. Fă ca ea, Iubi, că cine știe ce-i trece până cap. Iubi, ce fac acum? Stai acolo că deschid eu, dar acum nu pot că s-a pus în fața ușii. Și ce face? Stă așa și se uită la mine. Gen, e îndreptată spre mine, că are ochii închiși. M-a făcut bătrână sau n-am înțeles eu bine? Nu, a spus-o așa la modul că nu s-a așteptat să arăți așa bine. Eu nu accept așa ceva. Iubi, ce mai face? Iubi acum s-a dus în zona geamului, se uită pe geam. Cum mă uit, mă, pe geam dacă am ochii închiși? Merge așa stânga-dreapta ca și cum caută ieșirea. Vezi să nu se arunce pe geam. Ar vrea să mă arunc pe geam, nu? De-aia spune așa, ca să o aud eu. Nu, ea chiar crede că e somnambulă și trebuie să lăsăm lucrurile așa. Bine, să vezi ce-i fac eu. Eu zic să ieși direct pe ușă să te duci acasă. Nu, să vadă ea ce înseamnă să mă facă pe mine bătrână. Au! Ce-ai pățit? M-a călcat pe picior. Păi e normal, mă, că nu vede pe unde merge. Ce face acum? Pleacă? Doamne ajută, să mergem să deschidem ușa, că poate nu nimerește cheia. Mă, asta ne ia murăturile, o bat. Și ce să facă cu ele? Pare că caută o pungă. Da, ai dreptate, dar ce face cu ea? Nu știu. Vine spre noi. Unde se duce? Se
Poate-ne în baie. Și ce face cu prunca? Iubi, gata, o trezesc. Îmi umblă la parfumuri. N-ai voie, mă, să trezești un somnambul. Aoleu, mi le-a luat pe toate. Poate doar așa că nu știe ce face. Ea mută lucruri acum, dar poate când pleacă le lasă aici. Ce face? Aoleu, de ce se dezbracă? Poate e cald. Se dezbracă de tot. N-ai voie să te uiți. Stai, mă, că nu e ce crezi tu, că mă uit, poate face ceva și trebuie să intervin. Ai vrea tu să intervii când e dezbrăcată? Ia vezi. Aoleu, am dat 30 de milioane pe blana aia. Dacă îi face ceva, o trezești din somnul de veci. Ce să-i facă, mă, o probează și ea. Merge spre frigider. Sper să nu ne ia mâncarea. Hai că asta nu e o problemă, că mergem la maică și mâncăm la ea. Da, mă, dar aveam eu unele chestii acolo care... Pleacă, pleacă. În sfârșit. Hai că am trebuit să o văd și pe asta. Să avem o vecină somnambulă. Păi da, mă, dar mie mi-a luat haina de blană, parfumurile, eu ce mă fac? Lasă, iubire, că poate vorbesc eu cu ea. Mă mai văd cu ea pe scară și poate le recuperăm. Să nu uiți, da? Nu, stai liniștită. Oh, bună! Bună. De ce plecam cu haina de blană? Am și vândut-o. Ce? Era scumpă și am zis să merite toate jignirile din partea nevestei. Aoleu, era luată din banii mei. O să mă pună să iau alta. Ia zi, mă vizitezi mai târziu? Pe la ce oră? Peste vreo 2 ore și vezi să o iei prin spatele blocului să nu se prindă nevastă ta. Gata, așa rămâne. Hai, pe mai târziu! Răspunde-mă. Da, vecina. Nu s-a prins nevastă ta, nu? Nu s-a prins, mulțumesc lui Dumnezeu. Partea nasoală este că s-a prins bărbatul meu, sau cel puțin așa cred. Cum adică a aflat soțul? Oh, chiar acum se uită la tine. Acum se uită la mine? Aoleu. Prevede că e somnambul, fă ceva. Așa fac, gata. Spune că sunt somnambul. Fugi, mă, fugi!